Vecine, ai lăsat luminile aprinse. Mulțumesc, domnul Florin, dar se sting ele automat. Ce fel de mașină este? Este un model Mazda, fabricat în anul 1988 de firma Mazda din Japonia. Are un motor diesel de 2000 de centimetri cubi și 80 de cai putere. Până în prezent a parcurs o distanță de 300.000 de kilometri, echivalentul de 8 ori în conjurul Pământului, fără defecțiune, cu piesele originale din fabrică. Cu această ocazie doresc să transmit firmei Mazda din Japonia cele mai sincere felicitări pentru realizarea acestui automobil de excepție. În urmă cu 2 ani am instalat un dispozitiv special de securitate, de concepție și realizare proprie, se numește ASC, Auto Security Control. Este un dispozitiv multifuncțional care asigură următoarele 3 avantaje: antifurt, anti-incendiu și copilot electronic. Pentru a înțelege mai bine funcționarea acestui dispozitiv, să intrăm înăuntru ca să vedem mai bine. Deci nu permite pornirea motorului dacă se folosește chiar și cheia originală sau o altă persoană care încearcă să pornească motorul direct de pe cheile de contact, prin depărtarea capacului de la volan. Pornirea motorului este imposibilă, deoarece dispozitivul este instalat la motor și nu permite curentului electric să ajungă la contact. Acest dispozitiv nu poate fi dezactivat cu dispozitive speciale electronice care pot dezactiva alarmele obișnuite, deoarece nu funcționează pe principiul undelor electromagnetice. Funcționează pe principiul cardului. Acum o să încercăm pornirea motorului. Pentru acest lucru introducem cartela în dispozitivul special și privim beculețul roșu. Când beculețul roșu s-a stins, acționăm butonul verde și motorul pornește foarte rapid, într-o singură secundă. Acest lucru este posibil datorită și altui dispozitiv electronic care se află montat la motor și o să vi-l prezint mai târziu. Sunt situații când conducătorii auto trebuie să părăsească automobilul pentru scurte durată, motiv pentru care trebuie să oprească motorul și apoi trebuie să-l oprească din nou. Acest lucru solicită foarte mult și deteriorează instalația electrică, baterie, demaror, generatorul de curent. Acum, cu acest dispozitiv, conducătorul auto poate să părăsească automobilul fără probleme, deoarece poate lăsa și cheia în contact, are posibilitatea să protejeze, închide ușa, să protejeze prin extragerea cartelei. Iar acum o persoană neavizată pleacă cu automobilul, dar nu reușește să parcurgă o distanță mai mare de 100 de metri, deoarece ASC-ul oprește motorul automat și acesta nu mai poate fi repornit chiar cu cheia originală aflată în contact. Se încearcă repornirea, dar fără succes. Persoana respectivă este obligată să părăsească automobilul, pe care proprietarul îl recuperează foarte repede, fără intervenția poliției. ASC-ul este marea provocare pentru hoții de automobil, și anume anti-incendiu. Deci, conducătorul auto poate fi surprins de un început de incendiu declanșat la bordul automobilului, provocat de o defecțiune la instalația electrică. Într-o astfel de situație, prima operație ce trebuie efectuată de conducătorul auto este aceea de a întrerupe contactul principal cu bateria. Cu ajutorul unei chei potrivite, pentru efectuarea acestei operații sunt necesare
cel puțin 15-20 de secunde, timp în care incendiul poate crește în intensitate și poate cuprinde întregul automobil, care uneori nu mai poate fi salvat chiar cu intervenția pompierilor. Vă spun aceste lucruri în totală cunoștință de cauză, deoarece timp de 15 ani am condus prima mașină de intervenție a pompierilor în acest oraș. Acest lucru poate fi confirmat chiar de cameraman domnul Florin, care este dispatcherul șef pe tura de servici la pompieri. Da, așa este adevărat. În astfel de situații, conducătorul auto nu-și poate salva automobilul de la incendiu, deoarece, din nefericire, automobilele nu sunt prevăzute din fabricație cu dispozitive speciale de întrerupere a legăturii principale cu bateria. Singura soluție în astfel de situații nedorite este ASC-ul, care permite conducătorului auto să întrerupă contactul cu bateria foarte comod, de aici, de pe scaunul conducătorului auto, și într-un timp foarte rapid, maxim o secundă, chiar dacă în acel moment automobilul se află în plină viteză. Acest lucru este posibil prin simpla împingere a cartelei la maxim în dispozitivul special. Acum o să efectuez practic această operație. Este necesară punerea în funcțiune a unor consumatori electrici, muzică, autoclimă, lumini. Toți acești consumatori pot fi închiși într-o singură secundă. Priviți cu atenție. Deci totul s-a oprit automat. Astfel, automobilul are mari șanse să fie salvat împotriva distrugerii prin incendiere. Acest dispozitiv a fost bine primit de colegii pompieri, deoarece cu ajutorul acestuia se pot reduce considerabil numărul intervențiilor la automobilele incendiate. Am dreptate, domnul dispatcher șef? Da, nu, așa este. În calitatea de pompier, consider că sunt persoana autorizată de a recomanda firmelor auto instalarea acestui dispozitiv pe viitoarele automobile. În continuare, vă prezint al treilea avantaj, copilot electronic. ASC-ul poate efectua unele operații în locul conducătorului auto pe care acesta nu le-a efectuat în momentul părăsirii automobilului. Sunt situații când conducătorul auto părăsește automobilul în mare grabă, motiv pentru care poate uita în funcțiune unul sau mai mulți consumatori electrici care în timp de câteva ore pot descărca curentul din baterie. Din această cauză, motorul nu poate fi pornit în momentul când conducătorul auto dorește acest lucru. Pentru evitarea acestor situații se folosește ASC-ul. Singura condiție ce se impune este aceea de extragere a cartelei în momentul opririi automobilului. Înainte de a părăsi automobilul, conducătorul auto mai are de efectuat o singură operație, acționarea frânei de mână, și poate părăsi automobilul fără probleme, deoarece în următoarele 15-20 de secunde ASC-ul declanșează sistemul de maximă securitate care efectuează automat următoarele 6 operații. 1. Încuie ușile. 2. Oprește motorul. 3. Închide toți consumatorii electrici. 4. Blochează capota de acces la motor. 5. Întrerupe contactul principal cu bateria. Și 6. Anunță acustic momentul finalizării tuturor operațiilor. Pare incredibil, dar totul este foarte adevărat.
Aceste operații se pot demonstra chiar acum. Priviți cu atenție. Pornim motorul și consumatorii electrici, conducătorul auto, în final conducătorul auto, acționează frâna de mână și apoi extrage cartela. Toate alea se efectuează automat. Deci în această situație automobilul se află într-o perfectă stare de imobilizare, toate ușile sunt închise. Sau în situația când o persoană încearcă să deschidă capota de la motor, aceasta este blocată electronic și se deblochează tot cu ajutorul cartelei. Deci, aici avem dispozitivul de închidere automată a capotei. Aici se află ASC-ul care a efectuat toate operațiile pe care le-ați văzut mai devreme. Aici este un dispozitiv electronic care accelerează motorul automat în timpul pornirii, timp de 4-5 secunde, după care accelerația revine la normal. Aici avem IPM-ul, automatic pornire motor. Cu acest dispozitiv, conducătorul auto are la dispoziție 3 moduri de pornire a motorului. 1. Normal la cheie. 2. Semi-automat la buton. Și al 3. Pe cartelă 100% automat. Acum o să efectuez practic pornirea automată a motorului diesel cu bujii incandescente. Introducem cartela și o fixăm pe poziția automat și așteptăm pornirea motorului. În acest moment ați urmărit pornirea perfectă a motorului diesel, complet automatizată, fiind în totalitate controlată și comandată electronic. Pentru dumneavoastră o să repet această operație, dar mai întâi oprim motorul, tot cu ajutorul cartelei. Acum o fixăm din nou pe poziție automată și așteptăm. Din nou, operația s-a efectuat perfect. Acest tip de pornire electronic a motorului se realizează mult mai perfect în comparație cu cea realizată de conducătorul auto. Acest lucru îl puteți aprecia chiar dumneavoastră. Acest dispozitiv va fi bine primit de conducătorii auto începători, dar mai ales de soțiile noastre, care se pricep mult mai bine la bucătărie decât la pornirea motorului. Acum oprim motorul și vă prezint ultimul dispozitiv electronic. VIP-ul este un dispozitiv automatic de protecție care asigură
funcționarea perfectă a instalației electrică, demaror, generator și baterie, prelungind viața acestora cu 250-300%. Cu acest dispozitiv se asigură funcționarea perfectă a bateriei pe o perioadă de cel puțin 10 ani. Aceasta este posibil deoarece DIP-ul elimină o eroare de concepție și fabricație a instalației electrice. Această eroare a rămas neobservată de firmele producătoare de automobile. Ce firmă nu dorește rezolvarea acestei probleme, care este o problemă generală pentru toate automobilele și se manifestă la toate categoriile de automobile.